Într-o noapte neagră și fără lumină, stând întins pe prispă să mă odihnesc, am privit spre stele să mă liniștesc. Căutam prin ele lucruri neștiute, amintiri uitate sau poate pierdute. Și lumina caldă a lunii de toamnă mi-a furat cu grijă sufletul tocit. Și fără simțire, m-am trezit dormind. Urcam către stele și am trecut mai sus. Și tot înainte, fără să gândesc, parcă mi-era frică să mă mai opresc. Până dintr-o dată când, din nou lumină și un loc pe care pare că-l știam, o livadă mare sau poate o grădină și un soare care parcă mă topea. Am privit la dreapta, un bărbat cărunt, rezemat în coasă, la piept desfăcut, cu o pălărie ce-mi oprea privirea și cu fața arsă de soarele crud. Nu zicea nimic, doar mă măsura. Părea că mă știe, dar nu mă știa. Și după o vreme, ridicând privirea, i-am întâlnit ochii și mi-am amintit. Sigur îl văzusem, ne-am mai întâlnit. Ai ajuns, băiete, bine ai venit. Haide după mine, voi fi obosit, că e cale lungă și istovitoare. S-o pun pelenuța să scoată o apă, să-ți dea de mâncare. Și luându-și coasa, a pornit încet prin iarba înaltă, aproape de piept. După câțiva metri s-a întors spre mine. Hai te rog să mergem. Hai da după mine, că după atâta amărâtă vreme îmi văd rugăciunea că s-a împlinit. Nu credeam în vise, dar uite, ai venit. L-am urmat și fără să-i spun nimic, a mers înainte, o vreme și un pic. Am ajuns pe seară la o casă mică cu acoperișul din bucăți de lemn, cu o curte largă și gardă de nuiele și portiță mică și cu tindă îngustă, o căsuță parcă desenată în grabă de un pictor mut, ce și-a scris în versuri un desen de mult. Am intrat în curte și apoi în casă, unde o femeie, la fel de căruntă, mă privea tăcută și-și ferea privirea. Ai venit, băiete. Bine ai făcut. Și de atâta vreme te tot așteptam. Așa greu e timpul când trăiești pe dos și aștepți o veste de acolo de jos. Ia și te așează. Mă duc după apă. Poate ți-o fi sete sau poate ai vrea un codru de pâine, că aia mai am. E mai greu când uită să te pomenească ăia ce pe toate vor să moștenească. Mă așez pe scaunul mic cu trei picioare și aștept să spună vreunul ceva. Și începe bătrânul ce mă aștepta. Știu că ți-o fi frică că nu te așteptai să ajungi aici între iad și rai. Eu sunt Anastasia și tot m-am rugat să aflu de țară ce s-o fi întâmplat. Că o trecut suta de când am unit cu atâta trudă tot ce am dobândit. Nu aveam nimica, nu știam cum e, dar știam că singuri o să ne sfârșim, o să ne ia alții tot ce noi iubim. Am drudit cu ură să ne adunăm sub același sceptru, să ne apărăm, să avem o limbă și o țară a noastră, să trăim în pace până la sfârșit. Și am reușit. Doar că eu atunci eram ca acum și a venit vremea ca să mă pornesc unde nu-i durere, dar nici bine nu-i. Că mă stoarce gândul că nu am văzut
Ce ați făcut cu țara după ce o ați avut? Am tăcut o vreme. Nu știam să spun dacă ea e vea sau e un vis nebun. Doar că ochii ăia ce mă măsurau erau plini de frică și de deznădejde. Nu putea să fie doar un simplu vis. Eu aveam în față unul dintre cei ce și-ar fi dat viața pentru toți ai mei. Și mi-era frică să-i povestesc despre lumea în care astăzi eu trăiesc. Dar după o vreme, când fața ridată și-a lăsat în jos, în semn de disperare, n-am putut să tac. Și cu vocea stinsă i-am făcut pe plac. Lumea asta care ați lăsat-o voi se zbate în ură, frică și noroi. O vreme de pace scurtă și confuză a lăsat portițe către lăcomie, către demnitate la un preț redus, și au vândut cu grijă sub semnul frăției vieți de tineri care nu s-au mai întors. În cruce de vânturi între toți cei mari am dat de pomană tot ce am adunat, să păstreze alții ce noi nu știm cum. Nici în zi de astăzi nu ni s-a mai dat ce cu atâta trudă voi ați adunat. Și cu tulburarea unui haos surd au venit eroii și ne-au ajutat, până când cu grijă jugul greu al urii l-au pus pe gât. Au făcut cu silă fabrici, uzine, locuri unde lumea muncea pentru pâine. Am săpat cu mâna altă Dunăre la mare și am ridicat blocuri și am făcut centrale. Toate astea făcute cu trudă, cu frică și ură. Am răbdat de foame, sete și de frig, în timp ce domnia trăia minunat. Intelectualii modelau asfalt sau săpau pământul să se potolească. Viața era bună și era frumoasă. După ani de chinuri ne-am eliberat. Ce am făcut cu trudă, tot am dărâmat. Am vândut cu ură, să uităm de ei, de cei ce cu biciul și cu deznădejdea ne-au ținut în lanțuri și ne-au exploatat. Fericirea orbă ne-a luat de cap. Și după o vreme, iar am sărăcit, am lăsat în urmă tot ce am iubit. Am plecat din țară și am făcut, cum știu, tot ce nu-i pe placul domnului străin. Și tăcut cu ochii umezi, speriați, bătrânul îmi spune, oprindu-mă brusc, ce-ați făcut din țară, mă copii, nu-i bine? Și pe fața-i arsă lacrimile curg și cu multă ură s-a ascuns sub pământ. Cu atâta trudă am sperat că voi o să duceți bine, nu cum am fost noi. Și ieșind din casă, m-am trezit și eu. Era încă noapte și în sufletul meu. M-am gândit la asta până la sfârșit, când cântau cocoșii către răsărit. Mă desmeticisem, așa că pe grabă mi-am turnat cafeaua și am pornit la treabă. Nu prea-mi stă în fire, dar de la volan am văzut atâtea până în oraș. Ce țară frumoasă, cât verde, copaci, câți oameni cu mâinile aspre de la sapă, ce drumuri ce parcă vor să te omoare, dând din groapă în groapă. Atâta de multe desenate bine și azi parcă toate sunt doar pentru mine. Și am tras pe dreapta, m-am gândit la vis. Bătrânul nu-i altul decât eu cel vechi, care înțelege cât am pătimit, unde mi-a fost gândul când eram greșit. Ce fac eu acum pentru țara mea? Ce o să las în urmă când o fi să plec? Și în ce vise sure pe cine o să cert? Că și eu și alții am privit în jos. Am crezut mai bine că-s neputincios. Că nu am ce face să opresc doar eu ura, sărăcia, traiul ăsta greu. Și așa, prin suflet, mă tot răscoleau ochii ăia umezi
ce mă judecau. Dar cuprins de gânduri, am sărit ca ars. Vibra telefonul să-mi amintească că în 5 minute trebuie să fiu acolo de unde strâng pentru o casă, pentru fericire și o viață frumoasă. Am pornit motorul și am demarat. M-am dus către muncă și apoi, până seara, visul am uitat.